Acuzații grave la adresa unei candidate la Consiliul Local al municipiului Ploiești. Observatorii secției de votare numărul 43 susțin că Margareta Rădulescu de la PDL a împărțit bani alegătorilor, influențând votul acestora. Întrebată ce părere are despre acuzațiile care îi se aduc, candidata PDL a ocolit răspunsul râzând. Incidentul s-a petrecut la secția de votare numărul 43 din Ploiești, de pe strada Roșiori. Am fost chemată de reprezentantul din secția al USL-ului că în poarta secției 43 o doamnă stă de câteva ore și încearcă să racoleze oamenii și mai mult să-i convingă la intrarea în secția de vot să voteze cu partidul dânsei. La intrarea mea în secție, fiind acreditat și având dreptul să întreb președinta secției de votare ce s-a întâmplat, aflu că îi se dă raportare periodică de către reprezentanta PDL-ului a numărului de voturi. Am spus că este ilegal, doamna președinte, doamna Iorga, a spus într-adevăr este ilegal și am solicitat să veniți dumneavoastră să vedeți cu ochii dumneavoastră ce se întâmplă. Mai mult am găsit un domn căruia i s-a oferit bani. Doamna respectivă oferă și bani? Tot doamna respectivă. Și culmea ironiei, la intrarea în secția unei doamne de pe strada Roșior unde ne găsim, i-a zis: ai grijă cum votezi, să nu votezi cum îți spune Xulescu, o altă doamnă de pe stradă. Deci foarte clară treaba. Am primit un telefon de la un coleg de-al meu și mi-a spus clar că aici la colțul străzii o persoană, o doamnă, dădea bani, în special la persoane mai în vârstă, ca să fie votul pozitiv pentru respectiva persoană. Deci asta mi-a spus acest coleg de-al meu. Oferea bani tuturor? Le oferea bani în special la femei în vârstă. Cred că și la bărbați în vârstă. Deci, normal că la pensionat, că ei o duc cel mai rău la noi în țară. Indica clar cu cine să voteze. Absolut, pentru banii nu le dea degeaba. Femeia acuzată că le-a oferit bani alegătorilor se află pe lista de candidați PDL la Consiliul Local Ploiești. Cum comentați? Nu comentați în niciun fel? Sunteți acuzată că ați dat bani? Și că le spuneți oamenilor să aibă grijă cu ce ne votează? Nu spuneți nimic, nu mai aveți vorbe la dumneavoastră? Ești frumoasă. Ce să-ți mai spun? Păi să comentați că sunteți acuzată de astfel de lucruri. Atent că ești îmbrăcată în verde. Așa. Și eu sunt în roșu. Înțelegi? Tu ești în verde și eu sunt în roșu. Ce legătură au culorile astea? Lasă-mă. Te rog. Fii amabilă. Păi nu, dar măcar să comentați că vi se aduc niște acuze și trebuie să avem și punctul dumneavoastră de vedere. Nu-ți spun nimic. Altceva. Nici nu infirmați, nici nu confirmați? Abia mi-a adus soțul mâncare. Să mănânc. Nici nu infirmați, nici nu striga confirmați? pofta. Da, măcar să-mi spuneți în ce calitate sunteți în secția de votare? Nu răspund la provocări. Mă amuză. Hai să continuăm. Nu. Deci nu răspund la provocări. Altceva. Altceva nu mă interesează. Nu mai ai. Ai văzut? Înseamnă că tăcerea e un răspuns. Ești drăguță, ești amabilă. Pot să trag concluzia că sunt adevărate acuzele pe care vi se aduc. Sau nu. Sau nu. Păi dacă nu spuneți că da sau nu? Nu m-a acuzat nimeni de nimic. Decât dacă mai îmi țin mult microfonul ăsta în față, s-ar putea să pic pe spate.